Okay. I want to turn our attention specifically to issues of law. Acum vreau să ne întoarcem atenția spre probleme care țin de lege. To try to understand the relationship, well, more what we can learn about law in the Bible from what we learn about law in the ancient world. Mai degrabă ca o formă de aplicație a studiilor comparative, ce putem afla mai mult despre legea din Biblie, dacă știm ceva mai mult despre legea din contextul în care a apărut Biblia. After all, many of us struggle with what to do with all of these law sections in our Bibles. De fapt, mulți dintre creștini încă se luptă încercând să înțeleagă ce să facă cu acele secțiuni legislative din lege. We have concluded that the law is not relevant to us. Unii au concluzionat că, de fapt, legea nu este relevantă pentru noi. Maybe sometimes you've wondered why God wasted so many valuable pages by giving us something that is of no value to us. Poate că și voi v-ați trezit uneori gândindu-vă, oare de ce a irosit Dumnezeu atâtea pagini din Biblie vorbind despre lucruri irelevante? But at the same time, we remember that Jesus said that He didn't come to abolish the law, but to fulfill the law. Numai bine că ne aducem aminte de cuvintele Domnului care spuneau că El n-a venit să strice legea, ci să împlinească legea. So we need a good understanding of the law, both in terms of canon as well as in terms of exegesis. Deci avem nevoie de o bună înțelegere a legii, atât în ce privește canonul, cât și ce privește exegeza, interpretarea ei. And I actually believe that information from the ancient Near East can help us in that task. Și aici cred că ne este de folos înțelegerea legii din contextul Orientului apropiat, antic. So, when we start thinking about the law, we have several questions we ask. What is it? Când vorbim despre lege, avem câteva întrebări la care trebuie să dăm răspuns. Ce este? Am I supposed to do these things? Trebuie să le împlinesc, să faci ce spune acolo. What does it mean to me? Why is it in the Bible? Ce înseamnă pentru mine? De ce se află în Biblie? There are some odd laws that we notice. Constatăm că sunt câteva legi cu totul ciudate. You must give me your firstborn sons. Trebuie să-mi dați mie întâi voștri născuți. If a house has persistent mildew, it must be torn down. Dacă o casă persistă în a avea mucigai, trebuie să fie demolată. So much for the dorm. Și aici demolăm și internat. Do not cook a young goat in its mother's milk. Să nu gătești un ied în laptele mamei sale. If you lend money to one of my people who's needy, charge him no interest. Dacă împrumuți bani unuia din poporul meu, să nu-i cer dobândă. The pig is unclean for you, you must not eat their meat. Porcul este necurat, să nu mănânci din carnea lui. He likes that one. This one sounds good to me. So, what are we supposed to do with all of this material? Ce facem cu toate aceste materiale care le găsim? When we think about the legal passages in the Old Testament, we can think about some categories that are part of what we call speech act theory. Have you heard of this at all? Putem să abordăm pasajele legale care le găsim, legislative care le găsim în textele biblice, din perspectiva teoriei actelor de limbaj sau de vorbire. Ați auzit careva de teoria actelor de limbaj? Asta e deja lingvistică avansată. The three categories of speech act theory are locution, illocution, and perlocution. I don't know if there are remaining terms for those or not. I think they're taken from Latin. They're not English anyway. No. And you probably have better words. No, they're the same. Cele trei categorii din teoria actelor de limbaj sunt locuție, ilocuție și prelocuție. Locution is the actual words that are spoken or written. Locuția se referă la cuvintele însele, care conțin vorbirea propriu-zisă. Of course, the same kinds of words can be used with different meanings. Aceleași cuvinte ar putea să fie folosite pentru a indexa sensuri diferite. Words are just mechanics of either sounds or squiggles on a page. Cuvintele sunt o chestie de mecanică, sunete pe care le auzi sau simboluri pe care le scrii. So, in a law, there's a locution. You should not kill. În
textele legislative apare o locuție de felul acesta. De exemplu, să nu ucizi. The illocution is what the author intends to communicate when using that locution. Ilocuția este ceea ce încearcă autorul să transmită prin intermediul cuvintelor sale, prin locuție. Illocution is not the meaning itself, but the kind of speech act the author wants to carry out. Nu este neapărat sensul însuși, ci tipul de act de vorbire pe care autorul vrea să transmită. So an illocution could be a command or a blessing or a curse. De exemplu, să nu ucizi este o poruncă. Poate să fie un alt exemplu, un blestem, A promise, o promisiune, o binecuvântare, o instruire. These are all illocutions. Astea sunt ilocuții sau metalimbaj, dincolo de cuvinte. You would still have to try to understand what the meaning of the illocution was. Tu tot ai datoria să înțelegi sensul ilocuției. For example, when God says in Genesis chapter 1 to be fruitful and multiply. Când Dumnezeu spune în Geneza 1 să fii roditor și să te înmulțești, spune omului. What's the illocution? Ce putem spune despre ilocuție? Is it a command Este o poruncă? that we have obligation to? Avem obligația de a face ce spune acolo. If you don't be fruitful and multiply, you're disobeying God. Dacă nu ești roditor și te înmulțești, nu asculți de porunca Domnului. Some people treat it that way. Unii oameni chiar cred că așa este. Some people believe that. But in fact, the text tells us differently. Dar textul cred că ne spune altfel. Because the text says God blessed them. Textul ne spune că Dumnezeu i-a binecuvântat. So the illocution presented in the text is blessing, Ilocuția, așa cum ne-o dă textul, este binecuvântarea, not command. nu porunca. Perlocution describes what you are supposed to do as a result of that speech act. Perlocuția acum ne spune ceea ce trebuie noi să facem ca urmare a acelui act de vorbire care s-a manifestat. So if the Genesis 1 locution had been a command, the perlocution would be obedience. Dacă ilocuția acelui text din Geneza 1 ar fi fost porunca, perlocuția, reacția ar trebui să fie ascultare. But a blessing has a different intended perlocution. Dar o binecuvântare are o altă perlocuție intenționată. A blessing does not involve obligation. Binecuvântarea nu presupune ca răspuns obligație. The perlocution connected to a blessing is gratitude. Perlocuția asociată unei binecuvântări este mulțumire, gratitudine. So that we can see that it's very important to understand an illocution and perlocution. Putem înțelege de aici cât de important este înțelegerea acestor categorii. With that information, we can talk about the legal passages of the Old Testament. Acum că avem această informație în fundal, putem aborda textele legislative din Biblie. We could talk about a sociological illocution. Putem vorbi, de exemplu, despre o ilocuție de ordin sociologic. In this case, we would consider the legal sayings to be actually the law of a society. În felul acesta, dacă să interpretăm textele legislative, atunci ce avem acolo ca și legi sunt legi care reglementează ordinea într-o societate. Legislation. Legislație, cu alte cuvinte. Okay. But we do not live in that society, and it is not our legislation. Dar noi, pentru că nu trăim în acea societate, nu mai avem acea legislație. But we can identify also a covenant illocution. Putem să identificăm și o ilocuție a legământului. Because in the Bible, it's not giving us a comprehensive list of Israel's sociological laws. În Biblie nu avem
oferită o paletă în exclusivitate sau completă, exhaustivă a tuturor legilor societății lui Israel. Instead, it is literally framed in a covenant structure in which these examples are stipulations. Și ele sunt integrate într-un cadru literal, cel al legământului, în care avem exemplificate din loc în loc anumite situații. So in Israel's society, this would have been legislation. În societatea israelită, ele ar fi fost percepute ca legislație. In Israel's literature, they are stipulations to a covenant. În literatura lui Israel, ele sunt stipulații ca parte ale unui legământ. As legislation, you would expect them to be comprehensive. Legislația ar trebui să fie comprehensivă, să acopere toate domeniile. But in the Pentateuch, they are not comprehensive, they are illustrations. Dar în Pentateuch se dovedește că ele nu sunt comprehensive, acoperind toate domeniile, ci doar niște ilustrații pe diverse domenii. And they serve as stipulations to a covenant agreement. Și ele servesc ca stipulații ale unui contract de tip legământ. We are not subject to Israel's legislation because we're not part of their society. Noi nu suntem subiect, nu ne supunem legilor, legislației lui Israel. Noi nu suntem parte din acea societate. We are not subject to Israel's covenant because we are not party to it. Noi nu suntem nici parte a legământului încheiat de Israel. So neither of these illocutions are meaningful to us. Nici una dintre aceste două ilocuții nu au semnificație pentru noi. They are historical and theological, but they really have no binding force on us. Ele au caracter istoric și teologic, dar nu au forța de a ne lega și pe noi, de a ne obliga. But we have to go to yet another level. Dar mai avem un nivel la care trebuie să ajungem. We have a canonical illocution. Mai există o ilocuție de ordin canonic. God says to Israel as he gives the law Când Dumnezeu îi dă legea lui Israel, that he is holy and he expects them to be holy. îi spune că El este sfânt și se așteaptă ca și ei să fie sfinți. That means that giving them the law is a way to reveal the nature of holiness. Dându-le legea, El de fapt se descoperă pe sine și caracterul său sfânt. If these laws are to help them be holy as God is holy, Dacă aceste legi au menirea să-i ajute pe ei să fie sfinți așa cum și Dumnezeu este, they are indirectly at least God's revelation of himself. ele sunt într-un mod indirect, desigur, o descoperire de sine a lui Dumnezeu. Somehow through these laws, they are receiving the illocution of revelation. Prin aceste legi, ei primesc ilocuția revelației. And the perlocution is holiness. Iar perlocuția, răspunsul pe care ei trebuie să-l aibă, este sfințenia. After all, the perlocution on the first one was lawful obedience. Perlocuția, să revenim acum, pentru primul nivel, era ascultarea. The perlocution of the second one would have been covenant faithfulness. Perlocuția celei de-a doua ilocuții era credincioșia față de legământ. The perlocution of the third one is holiness. Perlocuția celei de-a treia posibilități este sfințenia. In the end, it is not just obedience, lawful obedience. It is not just covenant stipulations that God wants. In the end, God wants holiness from his people. Dumnezeu nu era mulțumit cu ascultarea aceea oarbă, cu niciuna dintre celelalte lucruri, ci cu sfințenie. Now, first of all, I hope you can see how all of this helps us to think about the law for us. Sper că observați cu toții cum ne ajută aceste informații să gândim despre lege și impactul asupra noastră. Jesus did not come to abolish the law. Iisus n-a venit să anuleze legea in relation to its perlocution for his people. în ce privește perlocuția legii față de poporul său. Holiness is still the objective. Obiectivul legii este încă sfințenia. The law was capable of helping people understand God and holiness. Legea era capabilă să transmită informații despre Dumnezeu și despre sfințenia ce o aștepta El.
but Christ fulfills the law because he shows us a living example of holiness. Dar Hristos a împlinit legea, cu alte cuvinte, ne-a arătat un exemplu viu de ascultare de lege. It's a way I could illustrate that is the difference between a map and a guide. Asta e diferența, cum ilustrez eu de obicei, între o hartă și un ghid. If you were driving somewhere where you had never been before, you could look at a map and kind of try to figure out how to get there. Dacă vrei să ajungi într-un loc unde n-ai mai fost niciodată, îți poți lua o hartă și să găsești tu drumul acolo. But you might be a little insecure about some of the details. S-ar putea însă să fii nesigur cu privire la anumite detalii. And perhaps just as you are ready to leave, if a friend comes, having heard where you're going, and says, "Oh, I'm heading that direction too. Would you like me to go with you and show you the way?" Și pe când te pregătești să pleci, nu mai bine se nimerește un prieten care știe direcția și îți spune că te ia el ca și ghid acum. You'd be very happy to set aside your map in favor of the guide. Și cred că ai lăsa harta și ai prefera în schimb ghidul. That doesn't mean that the map is wrong or couldn't have gotten you there. Nu înseamnă că harta era greșită sau că nu te-ar fi putut duce acolo. But a guide is a much better way to proceed. Dar un ghid este o cale mult mai sigură de a ajunge la o destinație. When Paul has negative things to say about the law, Când Pavel are lucruri negative de spus despre lege, it's because the Jews of his day saw the law as a map to salvation. Se datorează faptului că evrei contemporani lui credeau că legea este o hartă către mântuire. And he was criticizing the law as a map to salvation. Și el critica ideea aceasta a legii care te poate duce la mântuire. He would have no criticism of the law as a map to holiness. El nu avea nicio problemă cu privire la lege ca și hartă către sfințenie. So when Jesus talks about fulfilling the law, he's talking about holiness. Când Domnul Iisus vorbește despre împlinirea legii, el se gândește la sfințenie. When Paul criticizes the law, he's talking about salvation. Când Pavel critică legea, el se gândește la lege ca și hartă spre mântuire. Now, how does the ancient Near East help us sort all of this out? Și atunci, cum ne ajută gândirea Orientului apropiat antic să facem liniște și lumină aici? When the stele of Hammurabi's legal sayings was found in 1901, când a fost descoperită stela lui Hammurabi, pe care se află și codul cu același nume, la începutul secolului 20, there was a lot of confusion and different ideas, controversy. Au existat multe controverse, idei controversate cu privire la ea. People who were interested in criticizing the Bible said, "See, Moses was just copying from older pieces." Unii care doreau să critique Scriptura ziceau, vedeți, se dovedește acum că Moise a copiat din coduri legislative preexistente. Or, of course, they would say it wasn't even Moses at all, it was the Israelites copied and attributed it to Moses. Sau chiar mai rău, n-a fost Moise de fel, au fost niște izraeliți care au preluat aceste legi și le-au pus în gura unui personaj imaginat de ei, numit Moise. Because in these 282 legal sayings, we found some material that's very similar to some of the things that we find in the Pentateuch. Pentru că între cele 282 de legi care s-au păstrat în codul lui Hammurabi, există unele care seamănă extrem de bine cu ce găsim în Pentateuch. It was common in ancient Near Eastern societies that you wouldn't murder, or you wouldn't commit adultery, or you wouldn't steal. Era ceva obișnuit în societatea Orientului apropiat din Antichitate să nu ucizi, să nu furi, să nu preacurvești. So God wasn't giving them any information in those ways. I mean, some information is new, but in lots of ways, this was not information that would have been new to them. Deci, în multe privințe, Dumnezeu nu le dădea o informație nouă. After all, we don't believe that the Israelites would have lived 400 years in Egypt and been perfectly content to murder each other as much as they wanted. Yeah, we shouldn't think that the Israelites had lived 400 years in Egypt and it was perfectly legal to murder each other.
Nu trebuie să credem că, datorită faptului că au trăit 400 de ani în Egipt, evreii au ajuns să creadă că a ucide pe un alt om era ceva absolut normal. So that God had to come and say, wait a minute, that's not right. Astfel încât Dumnezeu trebuia să vină, să intervină și să spună așa ceva nu este acceptabil. So we ask the question, what is it that God is doing at Sinai? Trebuie să punem întrebarea ce s-a întâmplat la Sinai, ce a vrut să facă Domnul cu ei. Why does he bother making the trip down to the top of the mountain? Just to tell them things that lots of which they already knew. Pentru ce să fi făcut călătoria până pe vârful muntelui, să le spună niște lucruri care oricum ei le știau? I think that we have to understand this by thinking of these categories. Cred că putem înțelege aceste lucruri folosind categoriile date înainte. We may have similar locutions. Probabil că avem locuții asemănătoare, comune. But we have to ask the questions of illocution and perlocution. Dar întrebările noastre trebuie să meargă înspre ilocuții și perlocuții. And what we find is that God's expectations for Israel were far different from the expectations in Mesopotamia. Și trebuie să aflăm că așteptările pe care Dumnezeu le avea cu privire sau de la israeliți erau mult diferite de cele pe care le aveau zeii de la oameni în Mesopotamia. They all agreed that it was a bad thing to murder. Toți erau de acord că a ucide nu era bine. But why is it that it's a bad thing to murder? Dar de ce era un lucru rău a ucide, să lua viața cuiva? In Babylon, we find that the regulations that they were given so that society would be ordered. În Mesopotamia găsim că toate acele reglementări date în codurile legislative aveau menirea să facă societatea, să ordoneze societatea. Here's how it worked. The gods had created people to meet their needs. Așa gândeau ei. Zeii i-au creat pe oameni să le îndeplinească nevoile. That means that the people had to grow food and do their rituals so that the gods received the food from what the people grew. Asta însemna că oamenii trebuiau să crească tot felul de animale și să procure hrana pe care să le aducă drept ofrandă zeilor. The people needed to build wonderful temples so the gods had luxurious housing. Oamenii trebuiau să construiască temple spectaculoase ca zeii să se bucure de locuințe mărețe. If society was lawless and there was violence everywhere and there were enemies invading, dacă societatea era fără căpătâi, erau popoare care invadau, era lipsită de ordine, the people would not be living peacefully and would not be able to carry out these actions for the gods. oamenii nu trăiau în pace și prin urmare nu puteau să-și îndeplinească datoria pe care o aveau față de zei. So, if justice was not maintained in society, the gods would not receive their due. Dacă nu se făcea dreptate, justiție în societate, zeii nu primeau ce aveau nevoie, ce li se cuvenea. So the gods were very interested in justice. Zeii deci erau interesați de justiție. Not because justice was right, Nu pentru că justiția era dreaptă în ea însăși, but because justice was necessary for them to receive what they ci wanted. justiția era necesară ca ei să ajungă să primească ce aveau nevoie. Now, as we know, in Israel, Yahweh has no needs. După cum știm însă, în Israel, Iahve era un Dumnezeu care nu avea astfel de nevoi. So justice in Israelite society is not serving the purpose of making sure the gods are taken care of. În Israel, justiția nu servea scopul lui Dumnezeu de a primi ceea ce avea el nevoie. Justice is elevated as something that is just the right thing to do. Justiția este elevată la rangul de a face ceea ce este drept să faci. Because people are supposed to be imitating God, and God is just. Oamenii trebuiau să imite exemplul lui Dumnezeu și Dumnezeu era drept.
in the ancient world, you would never imagine yourself as imitating the God. În lumea antică, în afara lui Israel, nu puteai să te imaginezi a-l copia pe vreunul dintre zei. Because the gods themselves were not characterized by these high qualities. Pentru că zeii înșiși nu erau descriși având astfel de calități deosebite, înalte. So we can see that the very purpose of the law, to give people the charge to imitate God and to be holy, is far different from what could exist in the ancient Near Deci East. mandatul pe care oamenii îl primesc prin Scriptură de a imita pe Dumnezeu, chiar și în privința aceasta a face dreptate, este mult superior a tot ce au descoperit textele în Mesopotamia, de exemplu. So you have very similar locutions, Locuțiile sunt asemănătoare, but very different illocutions, dar ilocuțiile sunt foarte diferite. and therefore very different perlocutions. Și prin urmare și perlocuțiile lor sunt diferite. This is a great example of how we do both similarities and differences in comparative studies. Este doar un exemplu foarte bun a modului în care putem face studii comparative. We shouldn't ignore the similarities, Nu trebuie să ignorăm asemănările, but we need to recognize the dar trebuie differences. să recunoaștem deosebirile. In the ancient Near East, these collections of legal sayings had a particular objective. În Orientul apropiat antic, aceste colecții de texte legislative aveau un scop comun. They actually were not the legislation of those societies. Ele nu reprezentau, de fapt, legislația acelor societăți. They didn't have a meeting of the Babylonian Congress and vote on a law and then inscribe it on the stele. Nu aveau sensul care l-au astăzi. Un congres mesopotamian se întrunește și hotărăsc niște legi care de acum sunt valabile pentru toți cetățenii. This stele was not prescriptive or legislative. Această stelă cu codul lui Hammurapi nu avea un scop prescriptiv. It's a collection of examples that are meant to describe something. Ele sunt, acolo avem doar o colecție de exemple care au menirea să descrie o realitate. What is it that they are supposed to illustrate? Atunci ce ilustrează? And that's the question that those who have been studying these ancient legal works have been trying to figure out. La astfel de întrebări, cei care au studiat aceste documente antice au încercat să dea răspuns. They certainly do not represent a comprehensive law code. Ele nu reprezintă un cod legislativ comprehensiv. So, Code of Hammurabi is a misnomer. Deci codul lui Hammurapi este un nume dat în mod eronat. That's why I've been careful to call it a collection of legal sayings. De aceea am avut grijă să le numesc o colecție de scrieri legislative și eu mereu l-am tradus altfel. There's a picture at the top of Hammurabi that shows the god Shamash, who is the god of justice, and Hammurabi, the king. Pe acel basorelief, pe acea stelă, See if I have a copy of it here somewhere. să vedem dacă avem o copie dată unei arheologii. There it is. Here. Este un zeu reprezentat, one sitting, right? Shamash is seated, Zeul Shamash este în poziție șezândă and that's Hammurabi și then. Hammurabi în fața lui. When this was first found, people thought that Shamash was giving the law to Hammurabi. Când a fost prima dată găsită această stelă, oamenii au crezut că Hammurabi primea legea de la zeu. The way that Yahweh gave the law to Așa Moses. cum Moise a primit-o de la Iahve. But that's not the case. Dar nu aceasta este situația aici. The inscription here has not only laws, but also some narrative talking about what's going on. Pe textul de pe coloană nu există numai legi, ci și un text narrativ care ne explică ce se întâmplă acolo. Hammurabi is the one who is making laws, not Shamash. Hammurabi este regele este cel care face legile, nu zeul Shamash. So some people believe that Shamash is handing him symbols of authority so that he can make laws. Ce cred alții este că Shamash îi dădea aici un simbol autorității ca el, regele, în exercițiu să poată emite legi. But as more and more information became available, we noted that whenever we see Shamash sitting, he's always holding these things, even if there's nobody there in front of him.
Dar pe măsură ce am citit și am aflat mai multe, am realizat că Shamash este întotdeauna reprezentat, chiar dacă nu are pe nimeni în fața lui, un obiect dintre acela, un fel de sceptru în mână. And we've learned then that these are Shamash's symbols of authority. Și că acele simboluri de autoritate sunt de fapt ale zeului Shamash. He's not giving them to anybody. El nu le dă nimănui. He's showing them that authority. Eu am autoritate. Yeah. So interpretation is a very important part of things such as this. Deci vedeți cum diverse interpretări se pot da aceleiași vestigii. Then for a while people thought that this list of legal sayings were actual court cases and decisions that had been made. Unii apoi au ajuns să creadă că ce se scrie aici în termen de legislație sunt de fapt cazuri din tribunal care au fost rezolvate. But now that's not what's believed anymore. Dar acum nu se mai crede așa. The current consensus is that these are sample legal sayings. Acum nu se mai crede nici așa, mai degrabă se consideră că aici avem niște ilustrații de legislație. Some perhaps could have been actual. Unele care poate chiar s-au întâmplat. Others theoretical. Altele doar niște scenarii. But the whole purpose is for Hammurabi to provide an instruction manual for judges in his realm. Dar ce avem aici este un fel de manual pe care Hammurabi îl dă mai departe judecătorilor din tribunalele mai mici. It's not laws that tell the judges how they have to decide a case. Ele nu sunt legi pe baza cărora judecătorii trebuiau să decidă. Rather, they are examples that are trying to help the judges become wise judges. Și doar niște exemple care îi făceau pe judecători, îi antrenau pe judecători să devină mai înțelepți în a judeca astfel de situații. So the elocution of this is to provide a means of instructing judges in judicial wisdom. Ilocuția în acest caz este un mijloc de instruire a judecătorilor. That way, Hammurabi can appear before Shamash and say, I am promoting justice in my realm. Și atunci, imaginea de acolo reprezintă pe Hammurabi, prezentându-se înaintea zeului Shamash, zicând ceva de felul, susțin justiția, eu fac justiție pe domeniul meu. As the king, he is assumed to be the wisest judge. Ca și rege, se presupunea că trebuia să fie cel mai înțelept dintre judecători. So he brings about justice by passing on that wisdom to those who rule cases. Deci el face judecată și mai departe, oferind aceste informații celor care trebuiau să-l ajute în administrarea justiției. And so he's carrying out his responsibility to the gods. Astfel, el își îndeplinește responsabilitatea primită de la zei. Now, with that understanding of elocution, având această înțelegere despre ilocuție, we return to the biblical material ne putem întoarce la textul biblic to say, how can this help us? Și să întrebăm cum ne ajută această informație. Again, the biblical material may not have the same elocution as the Hammurabi stele. Poate că textul biblic nu are aceeași ilocuție ca și materialul de pe stela lui Hammurabi. But in the Hammurabi stele, we have an example of where wise sayings are used as illustrations to accomplish a particular objective. Dar avem un exemplu pe stela lui Hammurabi de ilustrații ale modului în care înțelepciunea poate să fie crescută. The biblical text has a different objective. Textul biblic are un alt obiectiv, perlocuția adică. Because it's not interested in instructing judges in wisdom. Pentru că nu e interesată să realizeze o creștere în înțelepciune a judecătorilor. It's interested in instruction in holiness, instructing in holiness. Și preferă instruirea în sfințenie. And so it gives us illustrations of some of the forms that holiness might take. Deci ne dă ilustrații despre formele pe care sfințenia le poate lua. Both Israel and we are supposed to deduce from that principles of holiness. Atât noi cât și Israel trebuie să deducem din aceste informații we have to deduce
principles of principii holiness. de sfințire. It is not a comprehensive list of everything you need to do. Nu este o listă comprehensivă în care să lipsească ceva de lucruri pe care trebuie să le faci. It is illustrations that are supposed to lead us in understanding in a direction. Ci doar ilustrații ale modului, ale direcției înspre care trebuie să mergem. Just like the Hammurabi collection was not to give specific legislation for how they should rule a case. Tot la fel cum legislația lui Hammurabi nu era o sinteză comprehensivă a tuturor situațiilor pe care le întâlneau în tribunal. It was rather supposed to help his judges understand principles of justice. Și mai degrabă să-i ajute un set de ilustrații care să-i ajute pe judecători să găsească răspunsuri la situațiile prin care ei treceau. So by understanding how these legal collections worked in the ancient world, Înțelegând modul în care codurile legislative funcționau în lumea antică, we can get a better understanding of how to read the legal literature of the Pentateuch. putem înțelege mai bine cum funcționau codurile legislative ale Pentateucului. We recognize both the similarities and the differences. Scoatem în evidență atât similaritățile cât și diferențele. And we try to make optimum use of both. Și încercăm să facem, să le folosim în cel mai optim mod cu putință. And it gives us a different way of thinking about the Pentateuch. Ne dă în plus un mod diferit de a înțelege Pentateucul. And it points us in a very positive direction. Și ne îndreaptă spre o direcție pozitivă. As we understand that this is not a list of things we are supposed to obey. Când înțelegem că acestea nu sunt o listă a lucrurilor pe care trebuie să le facem, But that as we observe the law and keep the law, we will be understanding principles that transcend the law. și pe măsură ce ascultăm de lege, ajungem să înțelegem acele principii care transcend legea. After all, if you simply kept all of the specific details of the law, that wouldn't necessarily mean that you had achieved holiness. Nu însemna că dacă ascultai cu scrupulozitate de toate poruncile din lege, erai și o persoană sfântă. And that's precisely what Jesus criticized about the Pharisees. Este exact ceea ce Iisus critica atunci când vorbea împotriva fariseilor. That they were so involved in the letter of the law Erau atât de implicați cu ascultarea literei legii, that they entirely missed the concept of holiness that they were supposed to că au maintain. pierdut pe drum conceptul sfințenii la care trebuiau să ajungă de fapt. And so we find that our comparative studies and the ancient literature and contextual understanding of the Pentateuch Înțelegem că studiile comparative, textele literare din Antichitate, studiul acesta comparativ al Pentateucului leads us right into the New Testament and the ministry of Jesus and the ne teaching of conduc Paul. la inima Noului Testament, la învățăturile lui Iisus și ale Apostolului Pavel. And we can see them all holding together Le putem vedea ca un întreg, in very important ways that instruct us. într-un mod foarte instructiv pentru noi. Avem tendința de a asculta cu scopul de a ajunge la niște beneficii. And we could ask today how it is that the Jewish people don't see the issues clearly. Ne putem întreba cum de evrei nici astăzi nu văd toate lucrurile astea, nu le înțeleg claritate. And they're stuck in their own worldview. Problema, cred eu, este că au rămas blocați în propria lor concepție despre lume și viață. We can ask the same question about why the Israelites couldn't see clearly to worship one God instead of many gods. Un răspuns pe care îl putem găsi și pentru situația în care ei se închinau în același timp și la un singur Dumnezeu și la alții. They're stuck in their worldview. Erau blocați în concepția lor despre lume și viață. And we're no different. We're stuck in our worldview. Nici noi nu suntem cu mult diferiți de ei, pentru că și noi suntem blocați în concepția noastră despre lume și viață. And we tend to even view our issues of faith in ways that we kind of twist them around our own desires and inclinations. Și uneori chiar problemele care se referă la convingerile noastre sunt întortocheate în interpretări, doar ca să integrăm răspunsurile pe care noi le vrem acolo.
So we really can't be too critical of other people who have the same problems. Ar trebui să ne abținem să fim prea critici cu oameni care au probleme ca și noi. It's a human problem. Este o problemă umană, în ultimă instanță. It goes all the way back to the fall. Și merge, sursa problemei merge până la cădere. When Adam and Eve chose to eat from the tree of wisdom to make themselves the source and center of Când ei au ales, primii oameni au ales să mănânce din rodul pomului ca să ajungă ei mai înțelepți. Because we want everything to revolve around us. Pentru că noi vrem ca și ei, ca toate lucrurile, toată existența să graviteze în jurul nostru. Instead around God. În loc ca ea să graviteze în jurul lui Dumnezeu. Okay. Well, I want to talk about history a bit. Aș vrea să vorbesc acum un pic despre istorie. And for us to understand the history in the Old Testament, we have to understand how we think about history. Ca să înțelegem istoria Vechiului Testament, trebuie să clarificăm întâi cum înțelegem istoria. What we want to avoid is imposing our own ideas about what history is and should be. Încercăm să evităm aici modul în care noi înțelegem că istoria este sau ar trebui să fie. On ancient literature, which may have different ideas. Să impunem gândirea asta asupra modului în care omul antic vedea istoria sau era istoria antică. Of course, I'm using the word history, but really I'm talking about the recording of history, historiography. Vorbim despre istoria aici folosind acest cuvânt, dar de fapt vorbim despre istoriografie, cum se scrie istoria. History is just events as they unfold. Istoria este o serie de evenimente care sunt în desfășurare. But when someone records those, Când then cineva that becomes înregistrează history writing. aceste evenimente, vorbim despre o scriere istorică. Okay, so often it's recorded in narrative, Uneori e înregistrată prin narațiuni, but not only so. dar nu numai prin ele. A genealogy can be history writing, O genealogie poate să fie o scriere istorică, but it's not narrative. dar nu este narațiune. So we want to try to understand what was important to record about events in the ancient world. Trebuie să înțelegem ce era important pentru omul antic a fi înregistrat în astfel de documente. After all, they might see important things differently in terms of what was important than what we would. Posibil ca ei să fi gândit diferit decât noi atunci când e vorba despre ce merita să fie înregistrat în scris. As I talked last time, we need to be thinking the way they think, not the way we think. Trebuie să încercăm să gândim ca și ei și nu să gândim ca și noi și să citim așa textele. We have to read the text as their texts, not make it fit to ours. Să citim textele ca și când ele au fost intenționate pentru o audiență atunci și nu pentru noi. So again, we look at the ancient literature so we can get a view of how ancient people would have thought about history writing. Ne uităm la textele literare din antichitate și încercăm să înțelegem cum se scria istoria. And as always, we think both in terms of similarities and differences. Și ca și până acum, luăm în calcul și asemănările și deosebirile. This particularly becomes important when we ask the question whether the biblical record accurately portrays history. Această discuție ridică întrebarea dacă relatările biblice vorbesc cu acuratețe despre evenimentele istorice. Because we have to try to understand what their intentions were and how the genre worked for them. Trebuie să înțelegem ce fel de intenții aveau și în ce fel îi ajutau genurile literare pe care le aveau la îndemână să-și transmită intențiile. And until we do that, we can't really understand what their intentions or claims were. Până când nu realizăm aceste lucruri, nu le pricepem, nu putem înțelege intențiile pe care le aveau. And thus we can't judge on their accuracy. Și nu putem să emitem judecăți cu privire la veridicitatea lor. I want to use a modern example. Doresc să folosesc un exemplu modern. You may recognize this photograph. I don't know if it circulated as much over here as it did in the States. Poate recunoaște această fotografie, nu știu dacă e la fel de mult circulată aici ca și în Statele Unite. This was at the collapse of the Twin Towers in S-a întâmplat 2001. la demolarea celor două turnuri gemene. And the rubble from the Twin Towers is in the background.
În spate se vede molozul ce a mai rămas din clădiri, cele două clădiri. And these three firemen are raising the flag in front of the rubble as a patriotic act. Și acești pompieri ridică un drapel ca un act de patriotism în fața maldărului de moloz. It became a very famous photograph, A devenit renumită fotografia, both for the picture that it represents, atât pentru ceea ce reprezintă fotografia, as well as because it's reminiscent of a photograph from World War II when the Marines raised the flag in Okinawa. ci și pentru că ea seamănă cu o altă fotografie când niște soldați americani ridicau drapelul Statelor Unite pe o insulă cucerită de la japonezi. The fame of the photograph led them to commission a sculptor to do a sculpture of it that theoretically would be put at ground zero. Evenimentele care s-au petrecut și incidentul acesta, ei au condus pe cei în măsură să decidă să realizeze un grup statuar, It became a very controversial sculpture. care a devenit foarte controversat. Să-l pună chiar pe locul unde au fost cândva turnurile. People worried about whether it was accurate. Unii se întrebau dacă reprezentarea este cu acuratețe a detalilor. Now, how do we consider whether it is accurate or not? De unde putem să ne dăm seama că este făcută cu acuratețe sau nu? What criteria would we use? Ce criterii folosim? After all, a sculpture is different from a photograph. Până la urmă, orice sculptură este diferită de o fotografie. In a sculpture, you can't put the rubble of the Twin Towers in the back. Într-o sculptură nu poți să pui și maldărul de moloz din fundal. In a sculpture, you're going to do things artistically. Într-o sculptură faci anumite lucruri într-un mod artistic. So there's some flexibility. Deci se presupune că autorul a avut ceva flexibilitate când a realizat-o. So the flag is waving. Steagul este flutură în cazul ăsta. And it's at a different height. Are o altă înălțime. Does that damage the accuracy of the sculpture? Influențează acuratețea sculpturii. We look at the characters. Ne uităm la personaje acum. This gentleman lost 30 pounds. Cel din stânga e mai slab. He likes it. A pierdut vreo 10 kg și îi place, nu îl deranjează. Is that damaging to the accuracy of the sculpture? Oare acest detaliu afectează acuratețea sculpturii? Do you see, it's a very interesting question to ask. And it might even seem to us like a silly question to ask. S-ar putea să pară chiar o întrebare copilărească. Because we know that those things aren't important to the sculpture. Cumva noi știm că aceste detalii nu sunt importante pentru o sculptură. But those are not the things that caused it to be controversial. Dar nu acestea au fost lucrurile care au determinat controversa. What caused controversy was that the sculptor decided to reflect three different ethnic groups rather than the individual features of these firemen. Sculptorul ce a ridicat controversa a fost faptul că sculptorul a decis să reprezinte în aceste trei personaje trei rase diferite de oameni. Lucru care nu se regăsește dincolo. So you They're all black? No, three different. No. These I don't know. I don't know. Okay. So the sculptor made a decision that ended up obscuring the ethnic identity and even the individual identity of these three. Deci decizia sculptorului a condus până la urmă la ascunderea identității personajelor originale. Because to the sculptor, the individual identity of the three was not important. Pentru sculptor această identitate a celor trei personaje inițiale nu era importantă. He chose a different truth to communicate. El a ales să comunice un alt adevăr, Which is a truth nevertheless. care tot adevăr rămâne. Because he wanted to communicate something about the ethnic solidarity that came out of this tragedy. El a vrut să comunice solidaritatea umană la care s-a ajuns în urma acestei tragedii. So he made the decision to elevate one truth over another truth. El a ales să ridice un adevăr deasupra unui alt adevăr. And he portrayed the truth he chose at the expense of the other, which is not represented. Și a zugrăvit un adevăr pe care el l-a ales
pe cheltuiala unui altuia, care nu e considerat atât de important. So is this an accurate representation? Întrebarea este, reprezintă această reprezentare una făcută cu acuratețe? Nu. Depinde din ce perspectivă privești. It matters how you look at it. Adevărul trebuie rostit indiferent. Este și nu este. The criteria make the difference. Este o diferență mare, pentru că este doar unul dintre adevăruri. Și trebuie să Just se one of poate. the truths represented there. Exactly. Can you represent all of the truths? Poți să reprezinți toate adevărurile în același timp. You can represent some of them, but not others. For instance, the truth of ethnic solidarity is there. Adevărul despre solidaritatea etnică este surprins. But this doesn't convey that truth. Fotografia poate că nu o reprezintă. After all, a photograph is a work of art as well. Fotografia este și ea o piesă de artă. This is not the event. Acesta nu reprezintă evenimentul This însuși. is a representation of the event. Este o reprezentare a evenimentului. And this is a representation of the representation of the event. Iar cealaltă este o reprezentare a reprezentării evenimentului. Accuracy could be judged by different criteria Acuratețea se judecă pe baza unor criterii diferite. depending on the conventions of the medium În funcție de convențiile mediului and depending on the intentions and objectives of the artist. și de intențiile și obiectivele artistului. Literature works in much the same way, even though it's a literary representation rather than a visual. Literatura funcționează cam în același fel, deși nu este una care folosește imagini. We have to understand the conventions and the objectives Trebuie să înțelegem intențiile și obiectivele autorului. before we can talk about accuracy. Înainte ca să luăm în discuție acuratețea, I was talking to some colleagues a couple of weeks ago, vorbeam cu niște colegi în numai câteva săptămâni. and one of the colleagues had worked in Indonesia for a long time. Unul dintre ei lucrând multă vreme prin Indonezia. He gave the example where he asked a woman, and this was not offensive in that culture, how old she was. Și am dat un exemplu că a întrebat pe o femeie și nu era o chestie de care ea să se simtă ofensată în cultura respectivă, ce vârstă are. And she said she was 40. Și ea a răspuns, am 40 de ani. He came back 2 years later A venit după 2 ani and asked her the same question. și a întrebat-o aceeași She said she was 50. și a zis că are 50. He said, wait a minute, how can that be? La carieră contrariată a întrebat-o cum poate să fie așa. Just 2 years ago you said you were 40. Acum 2 ani spuneai că e 40. She said, well, 2 years ago I was like a 40-year-old in terms of my wisdom and respect. And now I'm like a 50-year-old in terms Acum of my 2 ani, wisdom zicea and ea, respect. în termenii înțelepciunii și a respectului pe care îl atrăgeam din partea altora, eram ca o femeie de 40 de ani. Astăzi sunt ca o femeie de 50. The number was not intended to communicate the quantification of years that you had lived. Numărul nu reprezenta o cuantificare exactă a numărului de ani pe care ei trăit până în acel moment. So was she lying? Mințea ea, oare? Was she inaccurate? Was she deceiving? Încerca să înșele? Răspunsul avea vreo acuratețe? Not at all, but you might think she was if you didn't understand the culture. Dar probabil că ziceai că da, era greșită, mințea și nu avea acuratețe informație oferită pentru că o judecai în termenii alte grupuri. This colleague said that shortly after he was introduced to a large group and was introduced as someone who was 50 years old. Colegul își aducea aminte că a fost prezentat unei comunități mai mari ca unul care avea 50 de ani. And he took offense because he was only 35. Și el s-a simțit ofensat că avea numai 35 de ani. You know, so, no. But again, they were communicating something about the wisdom and respect that he was to be accorded. Dar ei comunicau nu câți ani a făcut umbră pământului, ci înțelepciunea pe care o avea. So you have to understand things like that in light of the culture. Deci, astfel de lucruri trebuie să le înțelegi în contextul culturii. So what does ancient literature mean when it's using numbers? Deci, oare ce
încerca să transmită literatura antică atunci când vorbea despre cifre? In the Bible, are the numbers simply quantifications? Sunt numerele niște calificative exacte? Or do they have rhetorical value? Sau doar o valoare retorică? See, unless we know that, we can't say those numbers are wrong. Dacă nu înțelegem răspunsul la întrebarea aceasta, nu putem să afirmăm ceva de genul numerele sunt toate greșite. If it talks about someone living for 900 years, Dacă vorbește despre cineva care a trăit 900 de ani, or if Kings gives a number of the size of the army, sau dacă regii își dau numărul de soldați, Chronicles, same battle, same army, a different number. Iar un text paralel din Cronici dau numerele aceleași armate, ale aceleași rege, în același eveniment, într-un alt fel. Do we say that it's inaccurate or wrong? Spunem că sunt greșite, Contradictory? sunt contradictorii, Or do we recognize that they may be using numbers very differently than we do? sau poate că ar trebui să recunoaștem că ei foloseau numerele altfel decât le folosim noi astăzi. We have to grant to the author their own conventions Trebuie să recunoaștem dreptul autorilor de a folosi propriilor convenții and their own ways of communicating truth, și modul lor specific de a transmite adevărul. and even which truth they are communicating. Și adevărul pe care au ales să-l transmită. By the way, that sculpture has been destroyed. Că veni vorba să încheiem și discuția asta, sculptura respectivă a fost distrusă. By fire or by earthquake? They destroyed it. They destroyed it. So it was not an act of God. No, it was not an act of God. It was destroyed because of the controversy. Din cauza controversei care a ridicat-o, acea sculptură a fost demolată și făcută bucățel. Because people have very different ideas of how truth should be communicated. Oamenii au, vedeți, moduri diferite de a înțelege cum se transmite adevărul. All of this is to say that when we read ancient history writing, Această introducere a menirea să ne spună că atunci când citim istoria antică, we need to be very careful that we're reading it for what it is, not for what we want it to be. trebuie să avem mare grijă că o citim așa cum este ea, ceea ce este ea și nu cum vrem noi să o găsim. So we read widely in the historical writing of the ancient world. Citim pe scară largă acum din istoria Orientului apropiat, din Antichitate, to try to understand how they thought about history writing, ca să ajungem să pricepem modul în care ei percepeau istoria. to see if we can learn what conventions they used, Modul în care ei scriau istoria, ce convenții aveau la îndemână pentru aceasta. and so that we can think of what truths they wanted to convey. Adevărurile în cele din urmă pe care ei încercau să le transmită prin ele. We're going to find that in the ancient world there's a far different priority or value given to certain perspectives. Vom descoperi că omul antic oferea prioritate anumitor valori și nu altora. If you look at the history writing in Assyria or Babylon or Egypt, Dacă vă uitați la modul în care se scria istoria în Asiria, Babilon sau Egipt, you will find that history is devised in order to legitimate the king. Veți găsi că istoria este gândită, concepută ca să legitimeze autoritatea unui rege în exercițiu. Their objective is to make the king look good. Obiectivul lor principal era ca să-l arate pe rege arătând bine. They never for a minute would think that their job is to say what actually happened. Nu aveau nici măcar o clipă nu le trecea prin cap ideea asta că aveau voie să vorbească de rău de rege. Communism is recent enough that you know exactly what I'm talking about. Așa. Comunismul este destul de aproape de noi să ne dăm seama despre ce vorbesc când zic aceste lucruri. In those days we were inclined to refer to it as propaganda. În zilele comunismului se vorbea de propagandă. And sometimes we talk about Assyrian records as also being propaganda, but I think it's a little different. Ca și tot la fel și scrierile din perioada Imperiului Asirian se pot califica de propagandă, dar într-un mod puțin diferit. In Assyria, it's more an objective of legitimation. În Asiria era un obiect al legitimării regelui.
they're not trying to deceive or twist the truth. Ei nu încercau să înșele pe nimeni sau să manipuleze adevărul, să-l schimbe, They're simply trying to show the king in the best light. ci doar încercau să-l pună pe rege în cea mai bună lumină posibilă. Because the gods have chosen the king. Pentru că zeii l-au ales pe acest rege. And therefore, by supporting the king and legitimating the king, they are also honoring the gods. Și astfel, scriitorii care legitimau pe regele în exercițiu ajungeau, într-un mod indirect, să onoreze pe zei. They are very interested in events. Erau foarte interesați în evenimente, But events of the past were recorded in such a way to help them understand the present. dar evenimentele trecutului erau relatate într-o asemenea formă încât să-ți ajute să înțelegi prezentul. And it may very well be the same for us. S-ar putea să fie la fel și în cazul nostru. But we go about it in somewhat different ways. Dar when we write history, când noi scriem istoria, dar noi ajungem acolo pe o cale diferită. Today it's not unusual for people to think that history is recording what really happened. It is natural. Or Yeah, it's common. se obișnuiește astăzi ca oamenii să creadă că a scrie istoria înseamnă să spui exact cum au stat lucrurile în realitate. We think of journalists doing the news who are trying to be objective. Așa cum fac jurnaliștii atunci când, străduindu-se să fie obiectivi, își fac emisiunile de știri. But even journalists realize that they cannot be objective. Chiar și jurnaliștii însă realizează că nu pot fi complet obiectivi. And sometimes it's very obvious to us that they are not. Și pentru noi s-ar putea să fie uneori clar că nici măcar nu reușesc. And they try to approach objectivity by at least having a statement from each side. Dar cel puțin încearcă să ajungă la obiectivitate oferind câte o afirmație din partea a fiecărei părți care sunt prinse într-o dezbatere, într-o polemică. But the fact is they're making choices about what stories to tell, what news stories to circulate. Dar ei aleg ce anumite puncte să fie incluse în program, ce anume relatări să fie incluse acolo. And that choice itself is already telling what their priorities are. Și alegerea aceasta vorbește deja despre prioritățile pe care le au. But we shouldn't mistake history writing for journalism, even today. N-ar trebui să confundăm nici astăzi istoriografia cu jurnalismul. History is difficult to write until you get a distance from it. Istoria e dificil de scris dacă nu te distanțezi de ea. In America, if you read accounts of the Vietnam War that were written during that time, În America, dacă citești relatări despre războiul din Vietnam, cele mai multe dintre ele au fost scrise de personaje care au trăit în momentele respective. and compare it to the descriptions maybe written very recently, Dacă e să le compar cu relatări scrise mai recent despre același eveniment, you would find significant differences. vei constata diferențe semnificative. You would probably find the same thing in stories written in the 1980s as communism crumbled. Ați putea găsi aceleași situații și la începutul anilor 80, când comunismul începea să se prăbușească. And perspectives that are written today about that same series of events. Și să le comparăm cu relatările de astăzi cu privire la aceleași evenimente. Because the fact is, history writing not only pertains to events, but it pertains to outcomes. Scrierea despre istorie sau istorică privește nu numai evenimentele, ci și consecințele lor. So we understand the events of the past in light of what outcomes it has resulted in the present. Deci înțelegem evenimentele istorice în funcție de consecințele pe care acestea le-au produs. When we think in terms of the biblical material, Când ne gândim la materialul biblic acum, this helps us understand the distinction between Kings and Chronicles. aceasta ne ajută să facem distinția între relatările din Regi și cele din Cronici. Kings is asking the question, why are we in exile? Pentru că regii încearcă să dea răspuns la întrebarea de ce am ajuns în exil.
And it goes through a long period of past history to try to explain how they ended up in exile. Și se merge prin istoria îndelungată a mai multor regi ca să dea răspuns la întrebarea asta. Cum de-am ajuns în exil? Chronicles is written 150 years later. Cronicile au fost scrise după 150 de ani. The people are no longer in exile. Oamenii nu mai sunt acum în exil. They had returned more than a century earlier. S-au întors un secol în urmă. So they're not looking at the same set of outcomes. Ei nu se uită la aceleași consecințe ca și cei din generațiile trecute. Yes, the exile happened, Exilul a avut loc, but they're no longer asking why we're in exile, because they're not. dar nu se mai întreabă de ce suntem în exil pentru că nu mai sunt acolo. In Chronicles, they're asking, who are we? În Cronici se întreabă cine suntem. Are we still the people of God? Suntem încă poporul lui Dumnezeu. What's really important about that history? Ce este important despre istoria noastră? The author of Kings picked out certain things that were important to the questions he was answering. Chiar și în Cartea Regilor sunt anumite relatări, detalii care sunt folositoare în răspunsul întrebării din Cronici. The author of Chronicles is going to pick out different things because he's going to choose what's important to him. Dar autorul Cronicilor va alege din istoria trecută tot felul de alte lucruri care sunt importante pentru răspunsul la întrebarea lui. We shouldn't be surprised that the books have differences. Nu trebuie să ne surprindă atunci diferențele între cele două cărți. They have different questions and they are seeking different answers based on the outcomes in their time. Pentru că ei încearcă să dea răspuns la întrebări diferite și caută răspunsuri diferite pentru că și consecințele evenimentelor la care ei se uită sunt de acum diferite. My point is that not every historian is doing the same thing or the same kind of thing even with the events of the past. Doresc să spun aici că nu fiecare istoric face același tip de exercițiu uitându-se la evenimentele din trecut. So we always have to ask the question, what is the historian doing? Mereu trebuie să punem întrebarea, ce vrea să facă istoricul? What are the outcomes in the time in which he is writing? Care sunt consecințele evenimentelor istorice la care el se uită și care erau contemporane cu el? And how is he reflecting those? Cum reflectă el acele consecințe în ce scrie? So again, in the time period of the Vietnam War, all the journalists were trying to explain how we won. În perioada războiului din Vietnam, jurnaliștii scriau despre acele evenimente contemporane lor, încercând să dea răspuns la întrebarea cum am câștigat. 2 generations later, we're not deluding ourselves anymore. We know we didn't win. După 2 decenii, nu mai încercăm să ne îmbătăm cu apă rece, că am realizat că n-am câștigat noi, am pierdut acolo. Time can give a different perspective. Timpul îți dă o cu totul altă perspectivă asupra evenimentelor. So as we read the biblical text, we have to ask about the question of accuracy with different things in mind. Deci atunci când ridicăm întrebarea acurateții cu privire la textul biblic, trebuie să o punem cu diverse întrebări în minte. When someone who's trying to tear down the Bible points out to me differences that they call contradictions. Când cineva care încearcă să conteste Biblia scoate în evidență tot felul de diferențe care contestă veridicitatea. I don't defend the Bible by trying to say that those aren't differences. Eu nu încerc să apăr Biblia negând natura acelor contradicții. I would rather defend the Bible by helping my skeptic friend to understand different priorities that were being addressed. Și voi încerca să-l ajut pe prietenul meu să înțeleagă că Biblia încearcă să dea răspuns la întrebări. And to understand how the genre worked in the ancient world. Și cum funcționa genul literar pentru lumea antică. They accuse us of being naive. Unii ne acuză pe noi că suntem naivi. But in fact, they are misinformed. Dar de fapt ei sunt informați greșit. Because they are applying modern standards to an ancient text. Pentru că ei aplică standarde moderne la texte antice.
This gives a different turn to apologetics. Asta înseamnă că apologetica se întoarce pe un alt traseu. But it certainly does make it a more complicated thing. Da. Dar you continue. Okay, because we don't know everything we would like to know about how they did the genres in the ancient world. Dar devine și mai complicată, pentru că noi nu știm chiar toate lucrurile cu privire la cum funcționa genul literar în lumea antică. Now, when we take this information and apply it to our interpretation of historical literature, când aplicăm această informație la literatura antică, we may end up focusing not so much on all of the historical details, s-ar putea să nu mai acordăm atât de multă atenție detaliilor istorice, but by talking about what the biblical author wants to do with those narratives. și acordând mai multă atenție scopului pe care autorul biblic îl are cu acele detalii care ni le oferă. After all, the biblical author would not be content for us just to understand the details of the past. Autorul biblic cu siguranță nu ar fi mulțumit ca noi să înțelegem doar niște detalii despre trecutul istoric. Remember that these narratives are meant to be revelation of God, not just revelation of events. Aceste relatări nu sunt revelații despre niște evenimente, ci revelații despre Dumnezeu. We should be using these narratives to learn more about who God is and how He works. Aceste narațiuni trebuie folosite pentru a explica cine este Dumnezeu, cum se relaționează El la om. And we can acquire that knowledge even if we can't sort out all the details of genre. Și putem ajunge acolo chiar dacă nu reușim să rezolvăm toate problemele de detaliu sau de gen literar. So we may not be able to fill in all the complicated details of history, S-ar putea să nu fim în stare să lămurim toate mărunțișurile istorice, but we can still read the narratives to understand the nature of God and how He works in the world. dar tot să fim în stare să citim o narațiune de genul acesta și să înțelegem cum lucrează Dumnezeu. Sometimes it's easy for us to think that we're supposed to learn lessons from the lives of the characters. Uneori e mai ușor să ne raportăm la biografiile unor oameni celebri și să învățăm de acolo lecții de viață. And I think that in at least some levels that's a mistake. Și cel puțin la un anumit nivel, o astfel de abordare este greșită. The Bible does not have a whole cast of heroes. În Biblie nu găsim un spectru foarte divers de eroi. The Bible has one hero, Biblia are un singur erou, and that's God. și acela e Dumnezeu. The Bible is not revealing Abraham or David or Moses or Esther to us. Dumnezeu nu face descoperiri cu privire la Abraham, Moise sau Estera. The Bible is revealing God to us El se revelează pe sine through the ways He worked in the lives of Moses and David and prin modul în Esther. care a lucrat El în viața acestor personaje. The biblical characters are human as we are. Eroii umani sunt doar niște oameni ca și noi. They do some things well, they do some things badly. Unele lucruri le iasă bine, altele rău. Even when they do things well, we don't know that their motives are necessarily what they ought to be. Chiar și atunci când fac niște lucruri bine, nu suntem siguri dacă și motivele lor sunt bune. And the Bible's not trying to sort that all out for us. Și Biblia nu este întotdeauna clară cu privire la aceste detalii. Sometimes we may not know whether what they're doing is good or bad if we don't know their motives. Dacă nu știi motivele pe care le-a avut un personaj, cum poți spune cu exactitate că ce a făcut este bine sau rău? After all, God can bring success even through the worst of motives and the worst of actions. Și Dumnezeu poate lucra, după cum vedem, chiar și atunci când intențiile sunt rele și lucrurile pe care le fac oamenii sunt rele. So the fact that a character succeeded does not mean that he did everything right. Faptul că un personaj are succes într-o misiune pe care o întreprinde nu înseamnă că el a făcut-o și bine. God used Esther to deliver the Jewish people. Dumnezeu s-a folosit de Estera ca să-și elibereze poporul. And she certainly acted courageously. Și cu siguranță putem spune că ea a acționat cu curaj. But she had to be motivated by fear.
dar a trebuit să fie motivată de frică. A greater fear than losing her life, apparently. Se pare că un motiv mai mare, o frică mai mare decât frica de moarte. I don't mean to disrespect Esther. Nu vreau nici să-i aduc vreun... I'm appreciative of what she did. să o jignesc în vreun fel, mă apreciez ce a făcut. But the stories about God, even though his name never appears in the book. Dar acestea sunt istorii despre intervenția lui Dumnezeu, chiar dacă numele lui nu apare niciodată în carte. And when we think about using Bible stories in our ministries, when we're teaching or when we're preaching, și tot la fel când noi ne gândim la modul de a folosi relatări despre Dumnezeu în învățătura care o dăm altora, we have to be careful not to be misled and misguided into focusing too heavily on the characters themselves. va trebui să avem grijă să nu ne focalizăm prea mult, exagerat de mult, pe ce fac personajele. Make sure that you look at those stories to see how God is acting and then communicate that to the people that you might be teaching. Asigurați-vă că îi captați atenția oamenilor înspre ceea ce face Dumnezeu. Because when we get down to talking about the illocution of these narratives, the narrative is the locution. What's the illocution? Dacă e să luăm locuția narațiunii, care este ilocuția ei? And the illocution is not historiography, it is revelation. În cazul narațiunii, ilocuția nu este istoriografia, ci revelația. Now again, if God is to be revealed because he acted in certain ways, of course we believe he truly did act in those ways. Dacă Dumnezeu a ales să se reveleze într-un anume fel de acțiune în istorie, înseamnă că putem crede că ce a spus acolo s-a și întâmplat în realitate. If God revealed himself in the monarchy of David, we have to believe there really is a David. Dacă Dumnezeu s-a revelat prin monarhia, prin regatul, conducerea lui David, înseamnă că aceasta chiar a existat ca eveniment istoric. But our main objective is not to simply gain a historical perspective on David or to prove that he existed. Dar documentele biblice nu sunt acolo ca să demonstreze din punct de vedere științific că istoria lui David este una autentică. Our objective is to know God better. Citind istoria lui David, intenția noastră este să ajungem să cunoaștem pe Dumnezeu mai bine. It gives us a direction as we try to read the narratives of these historiographies. Căpătăm un sens al direcției atunci când citim aceste narațiuni. Without getting us all tied up in the criteria for accuracy. Fără ca să ne lăsăm prinși de toate acele dezbateri sterile despre acuratețe și despre criteriile de stabilire a ei. And the specific characteristics of the genre in the ancient world. Și discuțiile interminabile despre calitățile genului literar, un anumit gen literar în literatura antică. We believe that it is truth-telling literature. Noi credem că este un adevăr, este o literatură care spune adevărul, but it may go about its task using different conventions. dar își îndeplinește scopul acesta folosind diferite alte convenții.